Bună ziua, dragilor, și bine ați venit pe canalul meu Delicatese Eli. Pentru că se apropie sărbătorile de iarnă, vă propun să facem un cozonac deosebit. Nu este unul tradițional, ci este unul în formă de floare umplut cu Nutella. Este un cozonac foarte aromat și foarte gustos. Haideți să vedem de ce ingrediente avem nevoie pentru această rețetă. Pentru maia avem nevoie de 10 g de drojdie uscată sau 30 de g de drojdie proaspătă, 100 de ml de lapte călduț, 50 de g de făină și o linguriță de zahăr. Pentru aluat avem nevoie de 500 de g de făină cu 10% proteină, 230 de ml de lapte călduț, 2 gălbenușuri de mărime L, 60 de g de zahăr alb, 60 de g de unt la temperatura camerei, 10 g de sare, o linguriță de extract de vanilie și coaja rasă de la o lămâie. Pentru umplutură avem nevoie de aproximativ 200 de g de Nutella. Pentru a unge cozonacul avem nevoie de un gălbenuș de ou plus o lingură de lapte. Acestea sunt toate ingredientele de care avem nevoie, așa că haideți să ne apucăm de treabă. Indiferent de prăjitura pe care o pregătim, primul pas pe care trebuie să-l facem este să cernem făina. Făina nu o cernem doar pentru impurități, ci și pentru a fi mai aerată. În acest mod vom obține un aluat mult mai pufos. Într-un castronel punem 10 g de drojdie uscată, o linguriță de zahăr, punem 50 de g de făină și 100 de ml de lapte călduț. Laptele nu trebuie să fie fierbinte pentru că omorâți drojdia. Amestecăm bine maiaua și o lăsăm 10 minute la odihnă pentru activarea drojdiei. După aproximativ 10 minute, drojdia este activă. Acum vom face o adâncitură în grămăjoara de făină și adăugăm maiaua. Peste laptele călduț punem coajă rasă de lămâie sau de portocală, o linguriță de esență de vanilie sau 2 pliculețe de zahăr vanilat și 60 de g de zahăr. Amestecăm bine cu o lingură ca să dizolvăm zahărul și adăugăm laptele aromatizat peste făină. Gălbenușurile le vom bate cu sarea pentru a-și intensifica culoarea și le adăugăm peste celelalte ingrediente. Untul nu-l vom pune acum, îl vom adăuga mai târziu. Amestecăm bine ingredientele cu o lingură de lemn sau cu mâna. După ce am amestecat bine ingredientele, ungem masa de lucru cu puțin ulei și începem să frământăm. Adăugăm untul puțin câte puțin și continuăm să frământăm până când aluatul devine elastic și nelipicios, aproximativ 20 de minute. Am frământat aluatul bine, iar acum îl vom transfera într-un bol uns cu ulei și îl vom lăsa la dospit până își va dubla volumul. După aproximativ o oră, aluatul și-a dublat volumul. Timpul de dospire diferă în funcție de temperatura pe care o aveți în camera de lucru. Ungem masa de lucru cu puțin ulei și împărțim aluatul în 4 părți egale.
Din aluat vom forma 4 mingiuțe. Acoperim mingiuțele cu folie de plastic și le lăsăm să se odihnească aproximativ 5 minute. După 5 minute, aluatul s-a relaxat și putem să întindem mingiuțele mult mai ușor. Pudrăm masa de lucru cu puțină făină și formăm din fiecare mingiuță de aluat foi cu diametru de 28 de centimetri. După ce am întins aluatul, punem un capac cu diametru de 28 de centimetri peste el și tăiem marginile astfel încât să obținem un cerc perfect rotund. Pudrăm foaia de aluat cu puțină făină și cu ajutorul unui sucitor o vom așeza în tava în care vom coace cozonacul. Întindem o treime din Nutella peste aluat și lăsăm mărginile curate pentru a le putea lipi mai târziu. Pentru a putea întinde Nutella mai bine, am încălzit-o puțin la bai mare. Am întins ciocolata pe prima foaie de aluat, iar acum o vom lăsa deoparte. Vom întinde următoarea biluță de aluat în același mod. Punem cu grijă cea de-a doua foaie peste prima, astfel încât să se suprapună. Pun din nou o treime din cantitatea de Nutella și o întind la fel cum am întins-o și la prima foaie. Voi repeta procedeul și cu celelalte biluțe de aluat, dar cu diferența că pe ultima foaie nu o să mai pun Nutella. După ce am pus a patra foaie de aluat, așezăm un pahar în jumătatea cercului. Cu ajutorul unui cuțit vom tăia cozonacul în 16 părți egale. Prima dată vom tăia cozonacul în sferturi. Fiecare sfert îl vom tăia pe jumătate. Acum fiecare parte o vom tăia pe jumătate, astfel încât să formăm 16 bucăți. După ce am tăiat cozonacul în 16 părți egale, vom înlătura paharul. Luăm câte două părți din petale și le răsucim de 2 ori.
Luăm din nou câte 2 bucăți și le mai răsucim o dată, apoi le unim la capete. Presionăm cu ajutorul degetelor pentru a sigila capetele și pentru a forma petalele. Cu ajutorul unui bețișor, apăsăm încet petalele pentru a le scoate în evidență modelul. Acoperim cu folie de plastic cozonacul și lăsăm la dospit 15 minute. Batem gălbenușul cu o lingură de lapte și după ce au trecut cele 15 minute, ungem cozonacul cu acest amestec. Punem cozonacul la cuptorul preîncălzit la 170 de grade pentru aproximativ 30 de minute. Cozonacul este gata, iar acum îl vom lăsa să se răcească complet. Haideți să rupem și o petală ca să vedem cum arată și în interior. După cum vedeți, este foarte pufos și are un miros ispititor. Dacă doriți să vedeți și alte rețete, nu uitați să vă abonați gratis la canalul meu și să activați clopoțelul pentru a nu pierde niciuna dintre rețetele mele. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine, vă doresc multă sănătate și sărbători binecuvântate alături de cei dragi!